Cum îți faci singur masca de protecție reutilizabilă și masca de unică folosință? Pentru masca reutilizabilă avem nevoie de o bucată de bumbac, care poate fi o batistă sau un bandaj elastic. Masca reutilizabilă se face din bumbac, care poate reține picături de 1 micron, în timp ce picăturile de salivă eliberate prin tuse și strănut au dimensiunea de 5 microni, deci masca din bumbac te poate proteja și se poate spăla și dezinfecta pentru mai multe utilizări. După folosire, o putem păstra într-o pungă de plastic prin care nu trec virusii. Pentru masca de unică folosință ai nevoie doar de 2 elastice și o rolă de prosop de bucătărie, din care rupem o bucată de hârtie și o pliem ca pe un evantai. Apoi prindem capetele cu cele 2 elastice și asta e tot.